ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face aripioare de pui picante cu cartofi la cuptor. Pentru condimentarea aripioarelor vom folosi 1 kg de aripioare de pui, 3 lingurițe cu muștar, o linguriță cu boia dulce, o linguriță cu boia iute, 2 lingurițe de usturoi pudră, o linguriță cu sare și o linguriță cu piper. Și pentru cartofi ne trebuie 1 kg 200 de cartofi tăiați în cuburi mai mari, jumătate de linguriță de rozmarin, o linguriță de usturoi pudră, 30 de ml de ulei, sare și piper. Ne ocupăm de cartofi, pe care îi punem într-un bol mai mare. Peste usturoi punem rozmarinul, sare, cam o linguriță, și piper. Apoi turnăm uleiul și amestecăm bine. Punem amestecul peste cartofi și distribuim bine toate condimentele. Luăm o tavă încăpătoare în care am pus hârtie de copt și punem cartofii. Îi așezăm bine, să nu fie unul peste celălalt. Acum condimentăm aripioarele. Peste muștar punem sare, piper, usturoiul pudră și boiaua dulce și iute. Și amestecăm bine. Luăm fiecare aripioară și o condimentăm cu amestecul format. Apoi o punem peste cartofi. Continuăm în același mod până le condimentăm pe toate. Punem tava la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 50 de minute aripioarele și cartofii sunt gata, așa că le vom scoate de la cuptor. Dacă ați găsit rețeta utilă, vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să dezvolt canalul și să vă aduc constant rețete noi. Abonându-vă, veți primi notificări despre fiecare noutate. O zi excelentă să aveți!